Facem bine ce facem aici? Eu zic că facem. Gropi. Gropi să plantăm și noi câțiva pomișori. Ia priviți. Destul de multe, nu? Bine, mai avem de făcut câteva în partea cealaltă. Dar eu zic că pe această parcelă, nu știu, cred că trebuie să plantez în jur de 100 și ceva de pomi. Și aici avem câteva gropi făcute. Când spun câteva, de ordinul zecilor. Și pe acolo, pe partea laterală, la fel, sunt o grămadă săpate. Eu le sap cu un minim de 3 săptămâni, o lună chiar, înainte de plantare. Și pot spune că este un real succes, că am reușit să le fac într-o perioadă scurtă, fie pe rotund, fie pe pătrat. Dimensiunile trebuie să ținem cont, să le facem corecte. Imediat vorbim de dimensiuni și mai multe detalii. Dar aici vreau să vă arăt ceva. Cam așa arătau pomii aceștia când am cumpărat eu aici. Și zona era la fel, poate un pic chiar mai rău, cum puteți să observați dumneavoastră pe aici, imaginile acestea. Dacă mi-ajută Dumnezeu, și aici o să vedeți ce vedeți aici, pentru că am ajuns la o înțelegere, mai bine spus, cu proprietarul, să cumpăr absolut tot și să fac o plantație ca la carte. Aici, dacă reușesc să termin cu actele și cu tot ce trebuie, o să intre undeva la 500 de pomi. Și cu vreo 250, peste 250 aici, plantație, eu zic că este un început. Haideți să stăm puțin de vorbă, să vedem cam ce pași trebuie urmați, să avem succes și să ne bucurăm de pomii pe care îi cumpărăm, îi plantăm și să vedem crescând și să ne dea roadele pe care le așteptăm. Vă salut, prieteni dragi! Mai plantăm și noi câțiva pomi. Am avut niște ajutoare de nădejde, câțiva prieteni buni care m-au ajutat să sap aici câteva gropșoare. Peste 250 la număr. Dacă reușești cu terenul de aici din această parte, mai am vreo 500 de gropi de făcut. Asta este, dăm înainte. Plantăm. Cred că sunt între singurii nebuni care mai fac astfel de investiții. Nu investesc să fac vreo afacere, că știți prea bine. Ca să faci bani din ce vă arăt eu și să trăiești decent, e foarte greu. Foarte, foarte greu. Și cei care aveți livezi, știți bine despre ce este vorba, sunt convins că îmi dați dreptate. Foarte greu, nu imposibil. Depinde acum și de suprafața pe care o aveți cu livadă. Dar noi avem aici, nu știu, aici în zona asta, toată zona, dacă iau și la terenul hectar, avem și acești pomi care i-am pus înapoi pe picioare, cât de cât. Vedem ce dă din ei anul acesta, am pretenția în anul acesta. Și urmă cu un an era o junglă pe aici. Prin muncă, bani, pasiune, s-a ajuns aici. Oameni buni, dacă vreți dumneavoastră să plantați, că despre acest lucru este clipul, nu să mă mândresc cu ceea ce fac eu, căutați să plantați pomii care credeți dumneavoastră că o să vă meargă în zona unde locuiți sau unde vreți să plantați. Pentru că, exemplu, aici s-au făcut niște studii acum niște ani, când s-au plantat sute mii de pomișori, pH, curenți de aer, lumină și mai multe. Umiditate, cantitatea de precipitații, făcut o medie cât pe metru pătrat. Sunt multe lucruri care au fost puse cap la cap și au ajuns oamenii la concluzia că aici este bine să facă o livadă. Acum nu se mai ține cont, fiecare face după cum îl taie capul. Drept dovadă, sunt convins că mulți dintre dumneavoastră acum care urmăriți acest clip, păi spune asta mie cum să plantez, mă, păi fac o groapă, bag un pom și s-a prins și aia. Aveți perfectă dreptate, felicitări. Dar, câți pomi nu ați plantat și la un an, doi s-au uscat? Sau l-ați plantat, ați văzut că a dat din el și dintr-o dată a murit. Vedeți, aici contează foarte mult detaliile pe care o să vi le spun eu. Groapa, minim de 50 pe 50, fie că vorbim de diametru, fie că vorbim de latură. Parte superioară, parte inferioară. Solul, aveți grijă să dreneze bine, adică apa să nu băltească. Aveți grijă foarte mult de lumină. Cum îl poziționați. Pomul are nevoie de lumină, foarte multă lumină. Nu contează ce pom plantați. Lumină. Nu vă apucați să plantați soiuri care nici nu puteți să le pronunțați. Căutați să plantați soiuri autohtone
sau soiuri care sunt rezistente la dăunători, boli și în ultimul rând să fie rezistente la secetă, pentru că vedeți, sunt N factori care influențează mai slaba alimentare a solului cu precipitații de la an la an. Vedeți bine, suntem la jumătatea lunii ianuarie și eu sunt din Prahova. Mai plouă, mai fulguie, dar zăpadă din an în an mai puțin. Doar la munte. Plantez pruni, meri, caiși, peri, mă rog, pomi pe care îi vei ține sub control și nu vreau să depășească o înălțime la maturitate de 3 metri și jumătate. 4 deja e foarte mult. Poate lacumii care cresc după an pe an să ajungă la înălțime. 3 metri jumătate este de ajuns. Să poți să-i culegi ușor, fructele să fie de calitate și voi alege coroanele care sunt indicate pentru fiecare specie de pom în parte. Mai țineți cont și de zona în care aveți dumneavoastră terenul să fie o zonă neinundabilă. În momentul când aveți zonă inundabilă și pământul nu se drenează, este o mare problemă. Nu vă apucați să plantați acolo cireș, să nu plantați vișini, nu plantați cais piersic, pentru că nu o să vă trăiască. Vă garantez eu acest lucru. Aveți foarte multă umiditate acolo în zonă unde pământul nu se drenează bine, încercați să ridicați pomul mai sus. Cum e solul, faceți o gaură puțin mai mică decât ar fi normal și pomul ridicați un pic mai sus și faceți ca un mușuroi. Vă asigur că în ceva timp pomul o să-și prindă rădăcinile acolo unde trebuie și o să vă reziste. Ca și în cazul în care în zona unde a săpat groapa dați de piatră, balastul, nisip. Scoateți tot afară și aduceți pământ fertil din altă parte. Și doar așa veți avea parte de un pom care se prinde și se dezvoltă și crește. Mulți oameni o să spună, păi stai așa puțin, dar groapa aia, de ce trebuie să o fac eu atât de adâncă? O groapă, ca să fie bine, un minim de 50 pe 50, latură sau diametru. 50 adâncime și la bază, bineînțeles. Pentru că sunt importante și rădăcinile de suprafață, dar și rădăcinile care sunt la baza tulpinii. Așa că pomul nu neapărat doar să se prindă, el trebuie să se și dezvolte. Din acest motiv, pământul din jurul lui trebuie să fie un pământ fertil, un pământ afânat, ca rădăcinile să se dezvolte ușor, ca rădăcinile să fie alimentate cu tot ce este necesar ca pomului să-i meargă bine, mai bine spus. Rădăcinile se fasonează. Unde tai, crește. Așa se întâmplă și dacă groapa o faci astăzi și mâine ai plantat. Ai făcut groapa, automat vor rămâne niște rădăcini care s-au tăiat, o să dea din ele și nu o să consume pomul, să prindă, mănâncă celelalte rădăcini. Plus că sunt insecte, dăunători, boli. Deci groapa neapărat trebuie să o sac cu minim 2-3 săptămâni înainte. Să sterilizează groapa, să aerează solul, să creează mediul perfect pentru ca pomul să se dezvolte normal. Pomul se prinde, nu când a făcut 5 fructe, l-ai văzut într-o parte. Pentru că el are mai mult rădăcini de suprafață și e pus la suprafață. Bate o vijelie, s-a rupt. Foarte mare atenție, foarte mare atenție. Când o să plantez, o să vă arăt și dumneavoastră cum fac. Deci, distanțele dintre pomi. Vrei să plantezi nuc? De la 5 metri încolo până la 10 metri, depinde de soi. Neapărat. Dacă este un soi care dezvoltă creșteri masive, automat distanța trebuie mult mai mare. Dar și la nuc se fac tăieri periodice și dacă vrei să faci plantații de nuc, sunt convins că îl vei tăia anual. La cireș la fel, de la 4 metri încolo, distanța între pomi și între rânduri. Eu aici 3 metri cu 3 metri și jumătate, deci 3 metri și jumătate între rânduri cu 3 metri între ei. Prun, măr. Cred că o să pun și păr, gutui. Unde o să plantez cireși, automat o să-i plantez în zone unde am spațiu mai mare. Vreți să faceți un lucru ca la carte? Faceți lucrurile încet și calculate. Plantezi un pom 2, nu te doare burta, ai pierdut 40 de lei și asta este. Dacă n-ai plantat 300, deja acolo este o problemă. Deci, oameni buni, ca să facem așa o concluzie la tot acest clip, vrei să plantezi pomi, plantează că nu mai există risc major de îngheț sub minus 5 grade. Dacă sunt minus 7, minus 8, minus 10, deja
sunt șanse să mai scape unul, doi, dar să știți că pomii sunt compromiși. Încercați să plantați pomii doar din soiurile care credeți dumneavoastră că vă merg acolo în zona unde locuiți. De preferat, dacă plantați unul, doi, luați cu o coroană preformată. Nu tăiați vargă. Plantați cum plantez eu aici, fiecare la aprecierea lui. Eu nu știu, încă nu m-am decis, o să merg la pepiniera de unde am vorbit să cumpăr pomi și atunci o să văd cât de viguros este un pomișor și atunci o să mă decid ce o să aleg. Oameni buni, deci mare atenție la ce vreți dumneavoastră să plantați, unde să plantați, dar căutați să faceți lucrurile ca la carte, pentru că e păcat de banii dumneavoastră, banii se fac greu, se duc foarte repede și nu ar fi normal să pierdeți pentru 5 minute de muncă care o faceți acum, să pierdeți un an întreg pentru că pomul nu vi s-a prins. Vă doresc numai bine, spor să aveți și să ne revedem cât mai curând, tot cum am învățat la muncă. Stimă multă!